Interactive Central and Eastern Europe Festival, presented by Orange, driven by Toyota Hybrid, in association with Xaxis. Thank you so much. I'm delighted to be here in front of you for the third year. I've been invited by Dragos several times before, and that means that maybe we've done a good job. Hopefully we won't disappoint you. It's the second year that I'm sharing the stage with lovely Jeff, and we do share some pictures as well, although I'm pretty sure he doesn't remember anything considering his short-term memory from last night. And actually, it's my first time being on stage today in front of you. Remember everything, Duana. I remember everything. Okay. Keep it to yourself, please. It's the first time being on stage in front of you here wearing my new hat. I've transitioned to a new role representing Google in Asia Pacific. And ever since I returned on this occasion for the IC Fest, people ask me what's the difference between Singapore and Bucharest, what it's like to live abroad. And actually, I want to tell you something. The legend is true, ladies and gentlemen. Bucharest really does have the best internet connection in the world. So I hope you also enjoy it while you're using your smartphone today. You won't be disappointed because this is something that I really miss when I travel throughout Asia Pacific. But also one thing that remains the same, no matter if we speak about Europe or Singapore or Australia or whatever place in the world, is that advertisers such as yourself, creative agencies, media agencies, I know that you are all here on this room. They all want to know how to best engage with their audiences, and they all want to know how to best create that content that people really die to watch. And the truth is that if you spend enough time on YouTube, you would actually know the answer to that question, because I'm happy to say, and I'm sad on one side to say, that for every brand or for every advertiser that's doing something on digital video, there's a vlogger that's actually doing it bigger and better than ever before. And the curiosity is that the vloggers are actually using small resources. They're usually shooting the video from within their, I don't know, their dormitory or their, let's say, their living room or their kitchen sometimes, and they just use one single shot camera. So the resources are scarce, but the quality of the content and the passion that they invest in that content is actually impressive. And I know that this is something that you would also like to learn from, how to really make the best content available. And in order to give you some tips and tricks on how to better learn and leverage the wisdom of the vloggers, I think it's also good to know some of the mistakes that maybe you should avoid when creating content. Some of these mistakes that I'm going to show you, they may seem like counterintuitive, or they may seem very like, duh, it's like, you know, why should I do it? But it actually still happens. So it's best to go through each of every one of them so that we can have more food for thought later on. I can tell you that I would really be a richer girl every time I heard that question from an advertiser or from a media agency. Let's make a viral, ladies and gentlemen. I want to do a video that's so viral that everybody will talk about. And the question that comes into my mind is, so what? What next? Why do you want to make the viral for? Because let me show you what a viral really means. Who remembers this classic, the Mega Whoosh? Anyone in the room that was using digital in 2009? Can I have some sound, please? Thank you. That went viral, and it had more than 7 million views, and if you consider the time back then, it was really impressive. But who remembers what it was all about? I mean, what was the brand that they endorsed? Does anyone know?
Because, okay, you make a viral, and this was truly a successful viral because then it was, you know, it was copycat by other content creators, and it was also the topic of one Mythbusters episode. So you can say that it was successful. But actually, it was a Microsoft project. It was the creation and the wonderful creativity of the digital team from Microsoft Germany. But the truth is that it had no impact on the actual consideration and the actual product purchase intention. Because if you look for Google Trends on the actual queries and the actual interest that people had, you will see that MegaWoosh became a viral. It did become a viral, and it did touch the audience that it was supposed to touch, but unfortunately not in the way that the advertiser wanted. So please think again when you want to do a viral. Why do you want to have that viral, and what purpose does it serve? The second flop that I see happening is that advertisers really stick with the TVC. What's happening is basically we have a lavish production that's happening on TV. We invest, of course, lots of budgets. We maybe bring on some, let's say, celebrity, and we pay them big bucks so that we can have them in our TVCs. And then we realize, wait a minute, but people are no longer on TV. I didn't need to touch them on digital as well. So let's take the TVC and put it on digital, right? Because that's the way to do digital advertising. This is one campaign that was really a failure. It was endorsing one of the highest profile actors at the moment, you know who I'm talking about. But unfortunately, with all the success that the actor had on TV, on his TV show, it didn't make an actionable impact on the brand that it was supposed to endorse. And with all the media that went behind it, the video barely touched 250,000 people worldwide. On the other hand, the same actor, the same people that were, you know, paid lots of money to be on the TVC, they had an innocent shot of themselves between breaks from the serial, and they were just doing the nails. And that really went on to be much more successful. You would say that 1 million views, it's not a lot, it doesn't matter, but actually it's 4 times better than what it had before. And the third flop that I see happening is, and this usually comes from the CEO, they heard that, you know, digital is a big trend, so we really need to do something digital about it. So the CEO goes to the marketing team and they say, okay, I've made up my mind, we really need to invest in digital, starting as of now. And what's happening is creatives that could look like this wonderful project from Wonderbra. So they had this idea where they said, we really need to attract people on digital so that we can have an awesome video. And people that watch our video, they could see the models, the ladies, and then they could download an app, and then they could, from the app download, they could also scan the model so that they could see the underwear that the model was wearing. And you could say that this was a good idea, but actually, if you think about it, what was the project? What's the mindset of people in digital? They are busy. They have lots of clutter that they have to cut through. And they really have very limited attention span. And this execution meant that, first of all, they had to learn about the video, which was also a difficult task in itself, but then they had to use a QR code so that they could download the application. And after they downloaded the application, they also had to match the phone to the screen so that they could see basically a naked woman. So I don't know about you guys, but I think that there are easier ways to do that without downloading lots of apps and, you know, just wasting everybody's time. In the meantime, you can say that if you really want to do something digital, then do it, you know, from a strategy point of view and from a creative point of view, do it the right way. And this is an execution that's really famous by now. It is actually from Victoria's Secret. And Victoria's Secret, they do have a digital first approach, but they do create it like the way they were supposed to do by taking content from their offline events and making it really digital first. Are we okay with the video? Yes? Okay, thank you.
It's okay. Hai să dăm mai departe. Deck the halls with bells of holly. Fa la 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 la. Na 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 na. Tis the season to be jolly. La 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 la. La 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la la la. No, is it fa la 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 la? Deck the halls with boughs of jolly, of holly. Oh. Wow. Deck the halls of boughs with boughs. Oh my god. La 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 la. Come on, candles. Work with me. Deck the halls of boughs with honey. Let's deck them with honey. Now you see her, now you don't. Ha ha. Deck the halls with boughs of holly. We don't sing this down under. We sing Santa Baby. Okay, let's get back to work. Merry Christmas. Happy Hanukkah. Happy Kwanzaa. Happy New Year. Happy Holidays from Victoria's Secret. It's not fair to have a model singing. You can see how easily immersed it was in the full digital experience, and it was actually something that really was for the moment because it was a content created for Christmas period, and then it was just easy for people to really go into the full atmosphere and to really understand what's the content all about. But let's not spoil the full presentation, please. Thank you. Okay, I need to go to the next slide, but I'll think I'll do it. Does the clicker work? Okay, yes, it does work here. Things happen. Let's move on. So what's the actual thing that we need to learn from these three flops? That there is a better way to build brand, and that is content. And if we want to work from content, we really need to know that it doesn't take lavish productions that really work maybe on other mediums, but they really need to, you really need to focus on creating content that's meant for digital. And I can have a comparison that I would like for you to watch in a second, is what does it mean to create advertising versus creating content? And please bear with me, because we have basically the same creative idea from Philips and from one vlogger on the other hand. And you can see that the advertising from Philips barely touched 15,000 views since September 2011, although it was a lavish multi-million production. On the other hand, the vlogger production, it had almost 7 million views, and it was, you will see the production, actually, I think it cost a nickel and a bottle of water. When I'm on the bus going to Los Angeles, I pretty much daydream about spinning. And a certain song comes into my head, I'll visualize myself. Basically, that's the full video, almost 2 minutes of it, with Hollywood type of filming where you just see a guy that flips the sign. On the other hand, you have the vlogger that goes like this. And it was 2 minutes of this type of content. So you would say they both had the same wonderful creative idea, that of showcasing, you know, the flip signers. But what's happening there that an advertiser using so many resources cannot do it the right way, and the vlogger just using one single shot camera can really make it happen? Well, I think that what we can learn from here is that
we can really think, we can really help brands to win more in digital if they think more like vloggers. And these are just some of the world known, all world famous vloggers. And you can see that they have got millions and billions of views and fans. And you have to consider from a brand perspective that this is just gold. This is pure currency. Because if you can partner with these vloggers and they've got all this wonderful community that they can share your brand and your message to, then of course you will have much more impact than doing just expensive stuff. Learning from the creators, some advertisers have actually made it through, and they understood that they could really build the right type of content to win in digital. There are three types of creators that you can really learn from. You can either be a campaigner, a collaborator, or the channeler. The campaigner is the one that really takes what people want to watch on YouTube, and they take those interests and they really channel it into their own creative. And this is great content that people really, really want to watch. I will just showcase a short video. 材料は豚ひき肉、白菜。塩コショウは少々。ニラとニンニクはお好みで皮はピンと張りますここで具材を混ぜ合わせるんですねあとはボタンを押すだけガビ韭菜更好味伴着大蒜香葱再派葱This is Docomo. The video is 2 minutes longer, but I'm not going to show the full video. Docomo is a telco player in Japan that actually wanted to showcase in a different way how 4G connectivity really works. And what they've done is they've actually looked at what people really want to watch on YouTube. They like to watch food, how to cook. They really want to watch sports, and they also want to watch science type of movies. So they took all those type of content and they created one beautiful content that has it all for their 4G connectivity. That's one way of putting it. The second type of brand creator that you can be is a collaborator. Basically, you can partner with a vlogger that really has the reach, really has the power, really has the impact of a fan base, and you can have them be your brand voice. You can partner with them, and you can let them build your brand moving forward on digital. This is an example from Ocado in UK, and I think Jeff might know them better than we do here. They are an online fresh grocery delivery, if I'm not mistaken, thank you. And they partnered with, you know who he is, and he's this famous food vlogger, TV star, Jamie Oliver, and they basically endorsed Jamie, they had Jamie endorse them in all of their cooking shows on YouTube. The first type of channeler that you can use, the first type of content creator that you can be is a channeler. And Red Bull is really doing it the right way because they curated all the content that's out there, even from them or from their fans, and they really made it like an episode type of mindset where they have an always-on, a broadcaster. You know that every Wednesday from 7 p.m. you need to go to Red Bull channel so that you can watch their latest episode. And I think that this is really working. These are just some of the content fundamentals that you can take back home and into your office and you can discuss further. And I really think that the best way to try to incorporate the vlogger's idea into your branding strategy is to work with the vloggers. And I know that here in Romania, you've got a great, a great vlogger base that you can really reach out to and you can really take their ideas and you can really use their curious and creative minds for. I know that we've recently launched a vlogger hymn where we invited some of the best known vloggers. They wanted to really show you the public, the advertisers, the media agencies, that they're doing it all with their passion. And I know that the question for you coming out of this session would be, okay, what's next? I understand that vloggers are a great way to maybe build my brand moving forward, but what do I have to do next?
Well, the question to you is, this question is very valid for you, and I really think that the next step for you would be to reach out to them. Just so that I'm showcasing some of them for a short introduction. Și o facem foarte bine, ne urmărește toată țara, te invit și pe tine. Întreb cine-i copila, că-i mai profi decât Bila. Te provoc să vii să bei 6 shoturi cu tequila. Care-i șpila? O vrei mai fresh? Pune-ți ment. O să trecem în română astfel încât să putem să-i prezentăm cum se cuvine. Vedeți aici câteva din reușitele lor de pe canale. Au mii de fani, mii de abonați, au sute de mii de milioane de vizualizări împreună. Practic, aceștia sunt viitorul contentului și viitorul brandului pentru, nu poate pentru toată lumea din această seară, dar poate pentru o parte dintre voi cu siguranță. Dacă avem și un microfon pentru ei, aș vrea ca să-i rog un pic să ne povestească puțin din ceea ce fac ei bine și mai ales mi-ar plăcea să știu, mulțumesc, care este cheia succesului? Cum de reușit să faceți atât de mici milioane de vizualizări în condițiile în care sunt advertiseri care nu reușesc acest lucru? Cred că da. Așa. Bună ziua! Eu sunt puțin răcită, așa că îmi cer scuze pentru vocea, de asta stau și cu șervețelele după mine. Cred că cheia succesului este clar pasiunea pe care noi o depunem. Totul a pornit, de exemplu, am început în liceu, nu vreau să spun nimănui ceea ce fac, doar postam. Și de acolo a pornit un succes și am ajuns unde sunt, de multe ori nici mie nu vine să cred, dar totul vine din pasiune și pur și simplu ne place ceea ce facem, ne place producția, ne place să avem idei și ne place atunci când altora le plac ideile noastre. Aș vrea să intru pe cei de la Noaptea Târziu, pentru că ei sunt copiii minune ai vloggingului din România, pentru că ați început acum mai puțin de un an de zile și aveți deja 69 de milioane de vizualizări pe canalul vostru. Da. Cum faceți să aveți succes? Care este conținutul pe care voi îl creați? Principal facem ce ne place și am observat că le place și oamenilor ce ne place nouă. Muncim și cam ăsta e secretul. Din punctul nostru de vedere, ăsta e tot secretul. Să muncești, să faci ce-ți place în același timp. Anemarie, tu de unde ți-ai inspirația pentru episoadele pe care le postezi, aș zice, cu religiozitate în fiecare săptămână? În primul rând, bună ziua, eu sunt din Moldova. Asta atrage view-uri pe canalul meu pentru că sunt exotică. Asta atrage și hater pentru că moldoveancă și femeie, kill it with fire. Eu, de când m-am maturizat, eu am aproape 27 de ani, fac vlogging de 2 ani jumate, de când m-am maturizat am un spirit de observație mai acut decât îl aveam înainte și îmi place să tac mai mult și să observ mai mult, așa că fur de pe stradă, frânturi de conversație, fur gesturi, îmi fac personaje urmărind oamenii și interacțiunea între ei și mă duc acasă și mă gândesc, oare Vasilica atunci când s-a uitat la Elena, oare ce s-a întâmplat între ei? Și neavând o nișă, neapărat am personaje recurente, însă neavând o nișă, am foarte mare libertate și iubesc lucrul ăsta. Mihai, tu ești poate unul dintre cei mai cunoscuți și cu ștate vechi vlogger din România și știu că ai și foarte multe colaborări cu advertiseri, iar aici cred că este o parte din audiența cea mai potrivită să te asculte. Poți să ne spui cam ce poate face un vlogger pentru un advertiser, poate și viceversa? Bună ziua, prima oară și da, eu am avut oarecum norocul că am fost printre primii care au făcut chestia asta, a fost o nebunie de la început, niciodată nu mă gândeam că ajung, o să ajung aici, niciodată nu m-am gândit că o să ajung pe scenă să vorbesc despre chestia asta. Am avut colaborări, bine, doar începând de anul trecut, advertiserii au avut curajul să colaboreze și cu noi și cred că rețeta succesului unei campanii cu un videoblogger e cea în care îl lași să fie natural și să nu îi impui foarte multe reguli. Și cred că s-a văzut și în exemplele arătate în prezentare că naturalețea, pentru că noi avem succes pentru că suntem naturali. Noi facem o chestie în mare parte acasă, ne filmăm și suntem la fel ca oamenii care ne privesc. Și cred că
asta contează și atunci când facem, de exemplu, o campanie cu un brand, să ne lase să fim exact cum suntem noi. Pentru că și noi avem de câștigat și brandul. Dacă devenim altfel, ne spunem unor reguli, automat publicul simte și taie din șansele ca acel clip să devină viral. Și atunci ambii avem de suferit. Bineînțeles, eu de exemplu n-aș avea de suferit pentru că publicul orice aș posta totuși o să se uite. Dar până la urmă brandul și reclama din acel clip nu mai e atât de vizibilă. Și cam asta, naturalețea, eu așa zic că e succesul. Voi ați avut ceva colaborări cu un brand destul de recent și ați făcut o integrare finuță, dar de impact. Puteți să ne povestiți? Am avut o plasare la Vodafone, era vorba de internetul pe mobil, trebuia să promovăm acest lucru. Și noi am observat o chestie, implicit prin noi. Noi suntem sătui de reclamele de TV. Reclamele... Vă mai uitați la TV în primul rând? Nu. Ce-i drept? Suntem sătui să vezi aceeași reclamă clasică, cu toate că sunt alți actori, alt cadru, altă poveste, de același lucru. Și noi am încercat să facem cu totul altfel. Am integrat o reclamă de 40 de secunde, folosind absolut toate cuvintele cheie, atât de bine, încât oamenii nu și-au dat seama că e o reclamă, încât să-i deranjeze. Mesajul a ajuns la ei, drept dovadă că au început să ne scrie... Ce tare e netul ăsta, chiar merge bine. Și foarte multă lume ne-a scris chestia asta. Pentru că asta am observat. Ei sunt sătui să vii cu... Numai noi. Noi suntem cei mai buni. Luați de aici. Nu. E o... Ceva exemple de așa nu. Înțeleg că ăsta a fost un exemplu bun. Da, în care colaborarea Vodafone Vlogger a fost una de succes, da. Și asta s-a văzut din comentariile fanilor voștri. Da. Un exemplu de așa nu. Ana Marie, vrei tu să ne povestești? Eu am o problemă cu oamenii care cred că vloggerii sunt niște copilași. Într-adevăr, majoritatea sunt, în mintea mea e oricum 20 de ani pe acolo, niște copilași care se filmează câteva minute, poate o oră, două în fața camerei și alți copilași, sau depinde de audiență, îi urmăresc cu sfințenie. Și în momentul în care un advertiser te contactează, bine, nu mai zicem că nu te contactează pe mail, că de ce... Te contactează pe Facebook și uite, am chestia asta, încearcă și tu și zic, ok, aveți un buget pentru treaba asta, adică cei care suntem aici pe scenă, vrem să facem o meserie din lucrul ăsta și încerc să explic și audienței cum mama ta e doctor și tatăl tău e profesor și vor bani pentru ceea ce fac și asta fac ei în viață și noi pentru faptul că stăm zilnic și ne trezim dimineața, bă, azi trebuie să creez ceva. Ne-am dorit să ne putem plăti facturile ăștia care stăm în chirie. Așa cum, apropo, vis-a-vis de întrebările de comparație între București și Singapore, vloggingul este o meserie foarte bănoasă în Asia Pacific și sunt adevărate staruri care merg, de fiecare dată când se duc pe la mall sau prin altă parte, merg cu mulțimea de fani după ei. Deci de ce nu ar putea deveni vloggingul și o meserie în România? Doamne ajută! În momentul în care vine un advertiser și zice, uite, am chestia asta, hai să facem ceva, zic, ok, ai un buget, da, păi mă gândeam la, nu știu, un 50 de euro acolo și 50 de euro, păi da, păi te filmezi și tu acolo o oră, două, cât îți mai ai editare, mie mi se pare ok, adică mi se pare că-s bani ok pentru câtă muncă depui tu și zic, ok, dar ăia doia jumate în care am postat două clipuri pe săptămână și mi-am adunat audiența, ăia nu mai contează, adică stau acum 10 minute, entertain și... Deci, practic, ar trebui să fie un ghid de bune practici, așa cum știu că s-a tot vorbit în blogosferă despre ce s-a întâmplat la Pitch 2015, ar trebui să fie un ghid de bune practici și în colaborarea și să cu nu vloggerii. Și să nu fie subestimată munca. Într-adevăr, e muncă. Noi tot timpul postăm pe Facebook. E brandul personal pe care tot timpul îl expui. Ies pe stradă și vin puști și, ești genială. Chestia a fost construită în timp. Mi-aș dori să fie remunerată în timp. Bine. Nu să vină bani acum și să ne facem case, dar ca respect pentru ceea ce facem și pentru pasiune. Te rog, sigur. Avantajul la noi ca și vlogger e că oamenii care se uită la noi sunt direct interesați de ceea ce spunem și clar mesajul care vrem să-l transmitem, suntem convinși că ajunge. Și mai avem un avantaj, cifrele. Acolo le vedeți exact. Vedeți câte vizualizări sunt, care este feedback-ul și intervalul de vârstă, cred că avantajează advertiserul, că să fim realiști, cine se mai uită la televizor?
Mihai, apropo de acel ghid de bune practici de care povesteam mai devreme, tu fiind cel mai cu experiență, în ciuda vârstei deloc înaintate, spune-ne cam cum ar trebui să decurgă această colaborare cu voi. Sunt advertiser, sunt agenții de creație și de media în sală care poate ar vrea să facă o colaborare cu vloggerii. Cum ar trebui să decurgă acest lucru? În primul rând, să nu intervină pe partea de script, automat, având o reclamă, trebuie să trimiți dinainte scriptul. Majoritatea, nu știu majoritatea ce fac, dar eu cel puțin nu fac un script. Tot ce filmez e pe moment. Îmi e destul de greu înainte să fac un script și, bineînțeles, trebuie să își dați seama singuri că, băi, tot ce vezi în scriptul ăla nu o să fie exact. Exact, cu punct și virgulă, vorba lui Adrian, vorbeam ieri cu el. Și automat trebuie să ne lase să devenim foarte naturali, să ne folosim cuvintele, expresiile. Bineînțeles, nu o să avem un limbaj vulgar sau cine știe ce, dar ca să fie o colaborare cât mai bună, și asta am mai zis-o, trebuie să ne lase să facem exact ce știm noi, pentru că publicul se uită la noi pentru ceea ce facem și ce o să zicem în clipul respectiv. Bineînțeles, nu o să trebuiască, adică eu cel puțin refuz o reclamă unde trebuie să menționez de 10 ori cuvântul, numele brandului, pentru că e enervant și din start știu că nu o să prindă la public. Și încă o chestie e partea de bani. Aici eu a zice și îi rog și pe colegii mei să ridice prețul. Sincer, pentru că la un moment dat poate o să ai foarte multe și o să vrească să refuzi și trebuie să selectezi. Și pe lângă asta, dacă avem campanii unde există activări, eu cel puțin am văzut anul trecut în vară, cu o campanie de la Vodafone, mi-am dat numărul public. În 3 săptămâni am fost plecat din țară, trebuia după 2 săptămâni să zic efectiv despre toată treaba, trebuia fiecare om să-și activeze o opțiune, care era gratuită. Aveam undeva la 30.000 de apeluri nepreluate, 120.000 de mesaje pe WhatsApp și 80.000 de SMS-uri. Asta pentru că ai și milioane de vizualizări și mii de fani. A fost o chestie, adică mi s-a zis, bă, avem chestia asta, fă ce vrei tu. Ok, mersi. Și a dat rezultate. Da, da, foarte bun. Și așa am mai avut altele. Bine, au fost și failuri. Da. Ei sunt, îi vedeți, îi cunoașteți, nu sunt doar ei în România, din păcate nu avem timp ca să-i prezentăm pe toți, dar cu siguranță că puteți să îi contactați mai departe. Fiecare are un canal propriu de YouTube, dacă vă duceți la About, o să vedeți datele lor de contact și să le scrieți direct pe mail. Vă rog să-i tratați cu profesionalism pentru că merită, pentru că fac asta din pasiune și o fac cu mult succes. Așa cum vă spuneam, nu numai în România, ci și în afară, vloggerii sunt deja mai celebri ca Hollywood stars pentru tineri și pentru cei din, să zicem, categoria 25-34 chiar. O să închei prin a vă prezenta ultimul nostru filmuleț cu care o să vă lăsăm. Sunt practic cazuri de succes de la advertiser care au luat acest fel de a gândi ca și content creators și au învățat cu adevărat să-și facă content de calitate. Mulțumesc frumos! Hello! Don't skip! Don't skip! Don't skip! 5 seconds. Okay, gotta move fast. I just shit my drawers. Yes, my boy! I stand naked in front of my wife and I feel like a small child. That is messed up. You can't skip this Geico ad because it's already over. Don't skip it, don't skip it, don't skip it. I'm James Reed, and you're procrastinating on the interweb because you hate your job. Click me. Dave, your house is on fire. Let it burn. Your house is on fire. Let it burn! All right. Ladies and gentlemen, welcome aboard Flight 101
he's still here. Interactive Central and Eastern Europe Festival, presented by Orange, driven by Toyota Hybrid, in association with Xaxis.